Salutare prieteni, numele meu este Gabriel și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta cum să faceți cele mai gustoase sarmale după rețeta bunicii mele. Haideți să vedem de ce avem nevoie. Ia uitați aici. Exact cum trebuie. Vă garantez că sunt cele mai bune sarmale pe care ați mâncat vreodată. Pufoasă. Eu am aici 1 kg de carne de porc tocată, pulpă, 8 linguri de orez, 4 cepe, 2 morcovi, un ardel gras, piept de porc afumat, ceafă de porc, 3 linguri de bulion, varză dulce sau varză murată, sare și piper. Am terminat de tocat legumele, eu l-am tocat la robot, voi tocați-le cum vreți. Punem tigaia la încins, punem ulei de măsline. Începem să călim legumele, punem ceapa, un praf de sare, când ceapa și-a schimbat culoarea, punem și morcovul, așa, și ardelul. Amestecăm. Punem o linguriță de sare și o linguriță de piper. Și acum punem 2 linguri de bulion. Amestecăm să îmbrace legumele. Legumele s-au călit. Acum le amestecăm împreună cu carnea și orezul. Pregătim umplutura pentru sarmale. Punem legumele. Punem și orezul, 2 linguri de bulion, o linguriță de sare și una de piper. Eu atâta pun, voi puneți după gust, fiecare cum mănâncă. Unul mănâncă mai sărat, altul mai puțin sărat. Acum amestecăm. Compoziția este gata. Ne apucăm din pături sarmalele. Mai întâi pregătim oala. Punem varză pe fundul oalei ca să nu se prindă. Am terminat de pus varza. Acum ne apucăm din pături sarmalele. Pregătim varza. Mie îmi plac așa, le fac mai mici. Voi faceți cum vreți. Sunt care le fac mai mari. Depinde acum, fiecare cum îi place. Da? Uite, stăm așa. Frumos. Punem așa. Punem bine aici. Da? Închidem la cap. Punem în putură. Frumos. Da? Da. Prindem bine. Întindem. Mai facem una cu varză murată. Punem în cutură, frumos așa. Da? Vedeți? Dăm aici. Pe care împăturim, da? Așa, frumos. O închidem. Revenim după ce împăturim toate sarmalele. Prieteni, am terminat de împăturit sarmalele. Acum haideți să le punem în oală. Le așezăm în oală.
Acum venim cu un rând de carne. Da. Am aici ceapă. Da. Am tăiat pieptul de porc. Îi dă un gust aparte. Roșii. Și acum venim iar cu sarmale. Prieteni, am terminat de așezat sarmalele. Am aici un amestec din 200 de ml de apă, o lingură de bulion, jumătate de linguriță de piper, jumătate de linguriță de sare și o lingură de ulei de măsline. Turnăm amestecul deasupra, după care venim deasupra cu foi de varză. Le lăsăm la foc mic aproximativ 2 ore. Vedem, verificăm. Revenim când sunt gata. Prieteni, sarmalele noastre sunt gata. Haideți să vedem ce a ieșit. Imediat este gata și pâinea de casă și revenim cu food tasting. Stați aproape! Prieteni, a sosit timpul să mâncăm. Haideți să vedem ce a ieșit. Pâinea acum a ieșit din cuptor, sarmale la fel de pe foc. Trecem la treabă. Ia. Aia e. Și mai. Ia uite. Ce să mai. Îmi plouă în gură. Haideți să vă arătăm o sărmăluță. V-am zis eu, le fac mai mici. Frige. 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 Mamă, mamă. Haideți să rupem niște pâine. Mamă, ce pâine aici. V-am zis, mâncăm ca haiducii. Ia să rupem așa o bucată de pâine din asta. Ia. Aburindă. Da? Vedeți? Ia. Pufoasă. Am să pun și rețeta pentru pâine. Da? Aia e. Să trecem la treabă. Punem puțină smântână aici. Da? O gură. Pâine de casă, smântână bio din țară. Acum sarmale. Bă, băiatule. N-am cuvinte. N-am cuvinte. Prea bune. Exact ca bunicii mele. Cum le făcea bunica, exact așa mi-a ieșit. Prieteni, asta a fost rețeta mea de sarmale și până data viitoare v-am pupat!